Unde e mă, Mițu? Mai sus, mai! Mițule, hai suie, bă, Mițule! Unde e mă, Mițu? Nu știu. Ha, asta e hot. Hai, zică, mai! Mai! Zică, mai! Gata, să ca canepe! Hai, mă, Coțică! Hai, mă, Sac! Să-i arăt și unea Nicolae, mă. Să-i zică Lexi să vină și el la locul ăla. Hai, nu e vere greu. Aici poți să faci bătaia pe fier. Te nisip puțin de picioare. Țineți picioarele apropiate că dacă sărbă tu! Era bine și de să te tăia Sărcă, te ridică mai sus! Bine făcut. Miță! Dai lui Bobby. Ăsta e cel mai tare, se va ăsta putea. Iulian, vezi dracu că nu mai mănânci o lună, bă. Mai sus, bă! Faci dracu spălături. Sare bine. Trebuie să-mi scoată telefonul ăla. Coțică, sus de tot! Ce dracu, consumă la o oră, îl doare în sânge. Mai sus, mai! Mai bine, dracu, mai bine. Mai! Nu, păi sare el că e frică. Mai bine veneam cu cara cu două picioare și veneam aceea. Mereu de 5 ori, mă, fraiere! Băi, apa mică, nu poți să faci bani! Hei! Bă, apă mică, dacă nu ai te vii cu scara la tine. Nu, mă, nu, că are dreptate. Are dreptate, că nu poți să te îndoi așa, știi? Îți iei cap. Are dreptate. Bă, prostule, bă, dacă nu ai te vii cu scara, tu mă picioare. E și ca la pișnea, vezi la Diculești, acum puneai și o să în cap în planș. Dacă nu te îndoi, lapul ăla dai cu capul. Ok, aici la rând. Că cerea cu 3 metri, de la 10 metri cât sari, trebuie cel puțin 4 metri. De-aia sar cu mâine în față. Nu face bătaia prostă. Să aruncă așa, știi? Ia uite, frate, mă tăiai. Inteliță, mă tăiai. Păi nu vezi, asta e de la Cerna de mult, uite, vezi? Mi-a pleznit el aici, vezi? N-ai tupeu! Ca și cicatrice de 2 ani sau de 3 ani. Doar aici ajung de tot rău, de tot spate. Unde e asta? Cu delfinul, băi. Bă, faci hernie de dis, băga mea. Că te îndoi de spate. Dați toți eroi să-mi va pula și după aia vă văd că vă plimbați cu căruciorul. Te îndoi prea mult în sar, mă, și de... Și trecem așa sau ce? Trece, mă. Îți trece, dar nu te mai Așa îndoi. mă doare, dar mă îndoi. Știi cum e? Când sar cu capul, bă, când sar cu capul jos, îți vin picioarele în față și Te de dai aia. peste cap, da. Te dai de ca și cum te dai așa și te îndoi. Cross. Nu, că e periculos, dar nu, stai liniștit. M-a durut pe mine la fotbal odată așa, o zi, dar mi-a trecut. Și când mai munceam. Uite, vezi, trebuie să faci săritura. Ai sar cu picioarele peste cap direct. Nu, da, face bătaia, că dacă nu faci, când făcuși toată de sărici. Să faci bătaie, că dacă nu faci bătaie, nu stai. Adică când vii, știi, uite, vezi, vii așa. Ia săr, bă, și pac, tu ce are și cu sar. comente? Săr și tu. Sări de-te, mă. Să frică timpul la mea. Mie nu mi-e mă frică dacă știi să nu, nu mi-e frică să nu. Nu e deloc frică, e pula mea. Nu știu să iei din apă, e mare în pula mea. Băi, eu știu să iei din apă, dar nu pot să o calc bine. Hai frate, păi stai, și pe acum pula mea. Că dau din mâini de picioare și ca la fumat. Delfinul! Și mă și panichez. Nu filmă liță. E așa, așa e bine să le lasă să sară. Toată ziua sar ca broască în bală. Mă, că n-ai nimic. De fapt ai chiroții roz. Delfinul Mușoiu. Țapă francez! Calul troian! Fără mâini, fără mâini. Hai, mă, tu, delfinule! Asta e făcut, vezi? Te-ai ajutat delfinul! Sar, bă, delfinul. Fără mâini, a? Să-ți spari, Ieși, bă, dracu, din apă, tremur ca prostul. N-are nimica. Ce om prost. Stai ca prostul și tremur așa. Ieși în pula aia. Dacă ți-e frică. Bă, ori suntem ruși, ori nu mai suntem. Sar și așa. Ori ești prost, Ori ești prost, ori nu mai ești. ori ești prost, ori ești prost. Ori ambele. Delfinul, bușoiule!
Adi, delfinul, băi! Așa faci. Adi! Delfinul! Hai, delfin! Delfinul, pune! Acum cred că la fiecare mă băg când veni, am un fier bun ca să-mi bag la... Mamă, știi cum era rece, mă, sloi. Dacă mă dădești cu apă și pe asta... Ah. Da, gata, termină. Nu mai dau, bă. Ce vrei, mă? Hai să o fumăm. Fumăm costre. Băi, e acolo, zmoniță. Te riu cu botul de aia. Botul? Mușca și un pic din ea. Ia mă, ia, păi e bun doar la bot, ești la mustață. Bă, Damian, o să răzmă cum are buzele. Damian nu e da, știu, pe rețe rău. Încălzește motorul. Sună telefonul. Oh, nu mă dau cu tine, că mă dau în spatele, că tu e în gol de prost. Hai cu ursul la apă! Se botează rău. Ia să sar. Ăla filmează. Vrei să te botezi? Ia vină mă. Abia ce facă ăla. Ce măzdurie ai. Totuși, uite un căcat, uite-te mă, nu e nimic, uite-te un pic, bă. Nimic, uite asta, uite și cum mustră. Parcă pusei pun sare pe rană.